Amnezia tuturor! Mă numesc Isati Laura Gabriela, sunt elevă în clasa 4C, clasa exploratorului Universului și învăț la școala gimnazială Ștefan cel Mare din Galați și am plăcere de a vă povesti despre Cartea Minunea scrisă de R.J. Palacio. Această carte este despre iubirea necondiționată a familiei și puterea pe care noi, copiii, o putem avea atunci când ne simțim iubiți. De aici și motoul Choose Kind. Motoul preferat al lui Oggy. Ați ghicit! Personajul principal este Oggy, un băiețel în vârstă de 10 ani, născut cu o deformitate a feței. Ca oricărui băiat de vârsta lui, lui Oggy îi plăcea să se plimbe pe bicicletă, să mănânce înghețată, să se joace cu cățelușa lui Daisy și să se joace și cu mingea. Îi plăcea enorm războiul stelelor și casca pe care o purta mereu ne arată că era un fan adevărat. Deosebit de sensibil și inteligent, Oggy ajunge cel mai deștept elev al școlii. La finalul clasei a 5-a, Oggy primește o medalie, medalia Henry Ward Beach, pentru curaj, bunătate, prietenie și caracter. La sfârșit, August este aplaudat de întreaga școală. Emoționat, el spune: toți oamenii din lume ar trebui să fie ovaționați în picioare măcar o dată, pentru că toți biruim lumea. Această carte are și o ecranizare de succes. Vă recomand cu drag cartea. O să o citiți cu sufletul la gură. Mulțumesc!